Minecraftul este pe piață de aproximativ 15 ani de zile și mulți dintre voi probabil v-ați jucat Minecraft normal, fără moduri, fără nimica. Tocmai de aceasta vin eu în ajutorul vostru și am să vă prezint top 5 moduri de pe Minecraft pe care eu sincer aș dori să le încerc. Le-am văzut pe internet și am zis, hai să-i dăm o tură. Bun, și venim în forță cu primul mod. Primul mod se cheamă Star Technology, ceva de genul. Toate modurile pe care le-am sunt luate de pe CurseForge, ca să știți și de unde le puteți lua. Practic acest mod este un mod de skyblock, numai un mod de skyblock mult mai frumos decât toate modurile pe care le puteți lua cu skyblock practic. Modul ăsta e un skyblock mai avansat practic, adică puteți să vedeți unde sunt în acest moment. Sunt în spațiu, văd planete, văd călea lactee, ce naiba e acolo. Deasupra mea stele de toate. Și cred că putem face aici, uite, putem să facem zi. Pe zi absolut nimic, nu se vede exact ca pe Minecraft normal. Probabil dacă ați avea shadere sau ceva, probabil s-ar vedea ca lumea. Bă, tot dau escape, am ceva cu butonul de escape, că îl scot de pe tastatură și îl sparg. Am și uitat pe ce am inventarul, pe E. Toggle game mode, ia, toggle rain. Mere? Uite bă că mere, ia să dăm și rain și noapte. Și acum dintr-o dată noaptea arată așa, stai așa să dezactivăm rain-ul. Și acum arată ca lumea. Da, bă, da, uite că și încă plouă, nu-i problemă. Probabil până se randează ceancurile. Mă rog, eu tot dau un continuu set day, set night, set day, set night și probabil dacă v-ați juca normal, că eu nu o să stau să mă joc acum normal, doar vreau să vă prezint modpack-ul. Dacă v-ați juca normal, probabil nu s-ar face așa, că se face automat zi și noapte, nu dați voi din game mode sau ceva. Hai că tot apăs pe ăla. Uite, avem și trashcan, sunt și iteme noi din câte știu pe acest mod, adică bambu dor, adică nu știu să fie existat așa ceva, dacă greșesc corectați-mă în comentarii. Și să vă amintesc, vă rog frumos să dați un subscribe, un like pentru a mă ajuta să continui și pentru a-mi da susținerea necesară. Știu că prima oară când am intrat pe mod ca să fac primul cadru, uitați-vă aici, hazard sign, ia să vedem ce este. Și nu mere să-l pun. What? Ah. Ok. Nu știu exact itemele noi care sunt în el, n-am nicio idee, sincer. Am văzut modul, mi s-a părut foarte interesant și am zis să-i dăm o încercare, să vedem și noi cum e. Mă rog, practic e prima dată când intru pe mod, că n-am mai intrat, am intrat doar când am făcut primul cadru. De început, rest n-am intrat deloc pe mod. Poți să faci sală pe modul ăsta, wow! Eu nu știu ce e asta. Și acum ce fac cu asta? Ia să ne dăm... Deci game mode survival. Ia să dăm. Și ce fac eu cu mușchii ăștia? Foarte interesant. Am dropat mușchii. Bun. Să le mai uităm pe aici. Dăm jos de tot. Small Shadow Steel Spring. Interesant. Cred că pe modul ăsta poți să craftezi iteme. E ca un fel de scrap mecanic. N-am nicio idee. Ideea e că e un skyblock mult mai avansat decât skyblock-urile normale pe care le știți voi. Adică uitați-vă și voi ce e aici. Ce este foarte interesant acest mod pe care avem și mobilă. Avem cam de toate pe aici. Ok, foarte interesant și cred că cam asta a fost și cu modul ăsta. Că n-am ce să vă prezint. What? Ce e asta? Invar Mining Hammer. Ultimate Trench. Avem Wire Cutter. Insane. Wow! Uitați-vă câte exuri puteți să faceți în ăsta. Insane. Cred că mai este și... Credeam că e Mace asta. Asta e site? Insane. Tare rău mod pe ăsta. Foarte interesant. Mi-a picat joc. Ok. Și o să revenim cu următorul modpack. Ok, următorul mod pe care o să vi-l arăt o să fie un pic surpriză până reușesc să fac ce trebuie înainte.
Că înainte trebuie să fac ce trebuie. Și după o să vă arăt și vouă care e treaba cu acest modpack. Deci nu mor. What? Ești prost? Ați auzit? Opa! Ce what the fuck se întâmplă? Ia vedeți aici. Următorul mod ce-l avem pe Minecraft. Este un mod de backrooms. E insane acest mod. În primul și noi aici ca prostovani până probabil o să vină un monstru după noi și cam asta a fost. Oricum, toate linkurile de la fiecare modpack pe care l-am folosit în acest video o să fie în descriere, deci dacă vă interesează vreunul, puteți accesați descrierea. Și încă o dată nu uitați să dați un like și un subscribe, că mă ajută foarte, foarte mult. Aici oare pot să-mi bag creativ? Ia să vedem. Deci game mod creative. Pa? Vedem și noi monstru. Să nu ne plimbăm mai ori pe aici. Mamă, se vede ceva. Ah, ok. By the way, puteți apăsați F direct în acest mod. O să văd dacă văd și eu monstru, să vedem și noi pe episod măcar. Oricum, modul e super interesant. Mi-au sărit căștile pe cap aproape, ești nebun? E insane. În loc să ne jucăm Minecraft, normal ne jucăm un joc horror aici. Dar mai avem încă un mod horror și la modul la horror recunosc, m-am jucat înainte. Cu niște tovarăși, cu niște prieteni. M-am căcat pe mine la joc, la modul ăla, la propriu gen. O să vi-l arăt, o să încerc să vi-l prezint în detaliu. Cum vă prezint fiecare mod. Păi și eu dacă vreau să scap de aici, cum scap? Ia să încercăm să ieșim afară. Ia să vedem. Vedem ce e aici, de exemplu. Testăm mod pe cu ca lumea doar, nu? E wool pe jos. Am venit în backrooms, așa trebuie și viața dacă ajunge în backrooms, să bagi creativ și încep să spargi pe aici ca nebunul. Asta înseamnă să fii. Deci... Doamne, ce tare se aude, bă! Vai de capul meu ce m-a speriat și mai și cu creativul. M-a speriat de numai. Bă, eu fac lege aici în backrooms, mie nu mi-e frică de nimica. N-ai ce să scapi de aici. Baftă să scapi. Ia uitați-vă și voi ce-i deasupra la backrooms. Dacă v-ați gândit, ați întrebat vreodată ce-i deasupra la backrooms. Na, ce-i deasupra la backrooms. E ce aici? Insane locul ăsta. Hai, înapoi sus, bă, băieți. Să vedem ce o fi mai sus. Vedem acolo ce e, de exemplu. Cred că dacă te-ai sufocat în gravel și ai ajuns aici real vorbind, cred că nu mai ieși. What? Asta e al backrooms deja aici. Am văzut în imaginea modului că există și un monstru ceva pe aici, dar... Yeah? Yes, vedem. Există și un monstru probabil care îți dă chase pe aici și te fugărește. Dar eu n-am timp să stau să... Asta, așa că vă prezint modul ca lumea pe aici, să vedem împrejurimile. Am intrat în al doilea backrooms aici, am intrat într-o parcare. Holy...
Modul ăsta, băi, eu nu înțeleg dacă modul ăsta e infinit sau nu. Dar probabil e infinit. Ia. Am schimbat backrooms-ul eu, deja îmi dau upgrade. Și tare curios dacă tu poți să ieși de aici. Nu știu dacă poți ieși. Hopa! Ce avem aici? Din wall făcut. Coborâm altundeva? Doamne, ce mă sperie cum se aude. No, uitați-vă și voi aici. Nu știu dacă sunt de la ciupercile ce le-am mâncat. Așa sau așa trebuie să fie. Da, să-i dăm în față. Îi dăm în față că suntem nefricați. Din nou nu ne e frică de nimica. A nebunit, a nebunit, a nebunit. A nebunit. Puneți-mi și mie unde sunt. Puneți-mi și mie unde sunt în acest moment. A, bă, aici sunt. Am înțeles, bă. Am înțeles și eu modul. Aici treci dintr-un nivel într-un nivel, bă, în continuu. Și probabil la un moment dat, probabil ai scăpa, probabil. Ce fain arată apa. Probabil ai scăpa la un moment dat, avem iteme în plus. Ne uităm și de iteme, dacă puteți crafta iteme. Oricum e super interesant modul. Și... nu știu dacă sunt iteme noi de craftat. What? Este spawner de ceva. Emergency light. Can be picked in void blocks. Astea sunt toate din backrooms, ok. Astea cred că nu sunt randate și sau nu funcționează. Ok, vom reveni cu următorul. Revenim în forță cu cu al treilea mod de fapt. Asta e regele horrorului, atâta pot să vă spun, e regele horrorului pe Minecraft. Dacă vreți să faceți content pe YouTube, să faceți, să vă jucați cu tovară și cu prietenii singuri, dacă aveți inima tare, vă recomand modul ăsta la maxim. Prima oară când m-am jucat, îmi era frică să ies din bază, bă băieților, bă, mi-era frică să ies din bază când m-am jucat prima oară asta. Și acum sunt pe creativ, acum sunt și eu puternic. Ia uitați-se pe porcușor, cum arată. Să ne jucăm pe creativ, să vă prezint și vouă modul. Și hai să luăm și noi așa frumos cu spawnerele. Numai stați că eu am un keybind aici pe P, din păcate, și eu tot opresc video în continuu. Cum ajung eu la spawnere? Cum ajung eu la spawnere? Întrebarea mea e. Că aici e crema cremelor, la spawnere. Păi de asta ce bă, că nu sunt astea toate. Căutăm punem S-ul. Doar că n-avem voie P-ul să-l punem. No, uitați-vă ce e aici. What? Avem arme în acest mod. Că n-am gândit bine, dacă pun S-Auner. Oh, bun. Of, doamne. Egg. Aha. Hai. Na, bun. Trebuie să încercăm să nu apăsăm pe P. Bun, astea sunt toate. Nu cred că astea nu. Nu o să luăm cu asta e cel mai, cred că astea sunt cele mai rele. Astea le lăsăm și noi la final. Începem și noi Wither Skeleton, Wolf, ok, Zombie, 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 Zombie. De aici începem. Și am vedea ce-o fi. Unde am rămas, mă? Aici. Avem ouă. Iron Golem. Astea sunt toate din mod, deci putem să le spawnăm lejer. Bun. Înainte să pun ăsta pe jos, îmi doresc doar un singur lucru. Să nu-mi spargă urechile mie și să nu vă spargă și vouă la rândul vostru urechile. Hai. Am vorbit. Am vorbit prea devreme. N-ai cum. Asta, de ce moare singur? Ok. Ce e asta, mă?
Dacă mă dau pe survivor în momentul ăsta, e nebunie. Ok. Ok. Na. E? Este de bătălie. Bun. Așa spawnăm aici Guardian să se bată cu ei. N-ai treabă cu asta. Uite cum arată Iron Golem, mă. Ok. Snow Golem. Uite-te la asta. Uite-te la... Ah, puff. Illusioner. Doamne ferească Dumnezeu. Knocker. Ce e asta, mă? Ce e asta, mă? De ce nu se bat cu el? Bun. E mai greu cu scrisul aici. Bun. Asta cred că e același lucru oricum. Man from the Fog. Cred că asta e Herobrine oricum. Așa... Nu știu ce e asta. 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 Nici acesta. Și astea le luăm ultimele, că alea cred că sunt cele mai așa. Mesc decay. Îmi zici... De ce vine după mine? Și ești pe creativ. De ce vine după mine și ești pe creativ? Ce are mă ăsta cu mine? Ce să vedem? Nici nu pot să, n-are hitbox-ul ăsta. Și mi-au damage pe creativ. Incredibil. Și acum cum fac să vedem și noi lumină ca lumea. Ok, să l-am și l-am aruncat jos. Dacă îmi dau, dar nu știu dacă este să vedem. Doamne, am apăsat P și mi s-a resetat video. Doamne ferească Dumnezeu. Bun. Testăm în continuare. Man from the Fog. Asta nu e Herobrine. Acesta nu este Herobrine. Asta nu e Herobrine, băbeți. Run. Mergi space. Mergi space. Bă, cred că am spawnat același lucru de... Da, am spawnat același lucru de 2 ori. Firar al naibii să fie astăzi și mâine. Și ăla vine după mine ca nebunul în continuu. Ce se întâmplă? Modul ăsta e insane și pe creativ și pe Survivor oricum e mult mai insane. Hai să ne ducem și noi aici la băieții grei. Să zicem că ăștia ne... Nu ne interesează pe noi asta, ok? Dead body. Ok. Next, Turner. A venit după mine. Omul ăsta îmi dă ok, nu, că trebuie să mă duc la 140.500.400 de blocuri trebuie să merg. Ca să mă urmărească omul ăla. Hai să dăm și noi time to day. Poate funcționează. A funcționat, doar că eu văd în ceață. Că l-am spawnat pe porcul ăla. Aici mă mai urmărești? Bun. L-am spawnat. Bă, n-ai cum. Mi-a spart urechile. Mi-a spart urechile. Hai să spawnăm cât mai mulți, ca după să-mi dau... După să-mi dau kill. Ce e asta, mă? Ce e asta, mă? SCP. Doamne. M-am omorât, că n-ai cum. Insane. Oare mă urmărește la deși am kill? Hai să testăm și ultimele. Bun, ce este acesta?
În momentul ăsta sunt spawnați 100 pe hartă. Ce e asta, mă, omule, mă? Bun. Nu mai SCP-uri pe aici. Cred că e același lucru. Uite, mă, name tag-uri astea. Da, bă, chiar, dacă sunteți în cave-uri și vă puteți să vedeți name tag-uri. Oi! De capul meu, ce m-am speriat, bă, frate. Și nu știu dacă mai e ceva. Ia să vedem. Weapon n-avem. Nu știu pe de ce erau țintele alea. Ok, în fine. Vom reveni cu... Adică nu cred că mai există următorul. Nu cred că mai era următorul. Ok. Hai să încheiem aici video. Nu uitați să... Nu, stați așa puțin de fapt. Hai să spawnăm aici ceva interesant, să facem outro-tare. Să spawnăm 100 de cave dollar din ăștia, sau cum se citește. Yeah? Da, n-ai cum să faci outro în așa ceva, că se mișună copiii pe acolo. Ok, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să lăsați un like, un subscribe. Eu am fost Naumel și ne vom revedea data viitoare.